la un nou episod din Red Pass. Am descoperit mai întâi ceva, că ne putem lua bile. Congratulations. Bun. Twitter. Ok, dar noi vom folosi și am făcut offline pe 10. M-am chinuit ceva. Și vedem că mai avem 2 vieți. Încă 3 ani am consumat. Nu, stai. Hop. Bun. Și cred că vom termina mapa, nu sunt sigur. Cel puțin așa cred eu. Ok, mamă, double kill, mamă, acum trebuie să-l distrugem pe ăsta și, da, l-am distrus. Era bun. L-am omorât. Bun cu ăsta. Hop, ia stelele. Hop. Și... Bun. Clever. Aici. Ce este în furia asta? Oh. Credeam o prostie. Hai, serios. Mă scuzați, dar dau witch now. Dacă vă enervează să-mi spuneți în comentarii sau reușesc să-l editez. Stați puțin. Bun, și am revenit cu full, fiindcă am găsit opțiunea să dau pauză la record. Și da, am reușit. Asta e important, dar mai întâi vreau să nu mă pot. Nenea, că-i nepoftit. Ne. Ok. Deci, o dăm în spate. Acum te lăsăm să mergi. Nu. Trebuie să-l arunc puțin. Când vin. Haide. Hai. Hai. Bun. Și hai.
Ho! Bun. Deci așa se joacă, se pare. Nu te enerva. Nu te enerva. Partea asta, hop. Și acum orice anunț care îl văd, ori vedeți puțin din el, ori deloc, fiindcă voi da pauză la video. Deci acest screen recorder e foarte bun. Vi-l recomand. Și e Mobizen, așa se cheamă. Yes! Bun! Și am trecut de nivel. Vreau și steaua! Ah. Deci, cum ar veni să fac eu chestia asta? M-am prins. Dar e foarte greu. Și... Yeah. Nu mai pot ieși. Trebuie să mor. Pa, pa. Și voi da pauză și mă voi uita la un video. Mă scuzați, dar nu mai pot da la video. Deci, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. La revedere!